te dê do chão, o se fie e mai bine. Doamnelor și domnilor, știu că mai există și tovarășe și tovarăși, de aceea spun să nu se supere nimeni. Dragi boboci și dragi spectatori, bună seara! Doresc să fac o prezentare fulger a localității Banatsko Novo Selo, statul nou, care se află pe șoseaua internațională Timișoara-Belgrad, la 35 de kilometri departare de capitală. Poziție geografică bună pentru comerț extern, trafic mare, fiindcă micul trafic nu putem spune din cauza că depășește distanța de frontieră pentru aceasta. Și mai ales că la cantitatea de mărfuri nu corespunde cuvântul mic. În localitate sunt circa 8.000 de locuitori, majoritatea români și sârbi, în proporție cam jumătate-jumătate. La români o bună parte ardeleni, ei încă mai există, drept dovadă că actualmente standardul de viață la ambele confesii acum se poate numi sărăcie din Ardeal. Majoritatea locuitorilor se ocupau cu agricultura, acum îndeletnișirea de bază nu se mai poate numi agricultură, ci pur și simplu supraviețuire. Din cauza sancțiunilor nejuste și păcătoase, cel mai solicitat scriitor este Ernest Hemingway, cu romanul Și nu avea, partea întâia a avea nu se mai citește. Toată lumea ar dori să rămână tot la Hemingway și bestsellerul Adio Arme. La școala cu 8 ani din localitate elevi învață limbi străine, de exemplu limba rusă, nu pentru ca să știe, ci pentru ca să nu uite. Aceasta are și efectul în familie, fiindcă dacă copiii ar dori să vorbească cu părinții străinește, să se poată înțelege reciproc. Asta se numește înțelegere între generații. Copiii care învață engleza la școală nu pot înțelege deloc cu părinții. Eu am învățat limbi străină de la un vecin romales care vindea suvenir la Adriatică. Nu credeți? Janez Dudoic! Janez Dudoic! Jasca Repraul! Apropo la Hemingway și a avea și a nu avea, în continuare cu ajutorul tinerii talente de la scena în funcție de teatru profesionist a Casei de Cultură 3 Octombrie din satul nou, Dorina Bugarin, actriță amatoare. Noi suntem tineri și trecem peste orice obstacol. Vă mulțumim că asistați la acest spectacol. Avem program de stabilizare a sistemului monetar. Nu avem mod bun la cântar, paritatea bat-o foc. Avem conducere nouă. Nici găina, numai ouă. Avem multe, multe partide și democrație. Da, n-avem în toaletă, mă rog, hârtie. Avem la sat revitalizare. Da, n-avem la oraș mâncare. Avem legea restituirii pământului. Da, n-am uitat evenimentele trecutului. Avem ziar românesc. Da, n-avem bani nici pentru al sârbesc. Avem dinari noi la cecuri. Da, dar n-avem în casă becuri. Avem timp frumos pentru însămânțările de primăvară. Dar nu fi cu săgealnicul la vară. Avem mărci, avem dolari. Da, n-avem să-i facem sărați pe americani. Păi, dar avem hrană pentru jumătate de Europa. Dar oare n-avem agricultura tropa? Avem motorină, avem benzină. Da, dracu știe când o să vină. Avem partid sărănesc. Da, nu am cu cine să prășesc. Avem mare, avem munți, avem turiști. Da, n-am scăpat de comunism. Avem TV magazin duminical. N-avem niciun cap de cal. Avem
Mulți pensionari. Da, nu avem bani pentru mălai. Avem banatul, strămoșești. N-avem. După el mă prăpădesc. Avem mulți vânzători. Nu, avem cumpărători. Avem studenți la Timișoara. Dar oare cât o să termine școala? Avem cor, cor bisericesc. Mersi, eu vreau să trăiesc. Avem fanfara românească. Da, n-avem cine să o întinerească. Avem zilele de teatru, care încep la pas. Da, n-avem bani pentru măști. Avem Cupa Libertății în satele noastre. Din păcate avem doar cupa, dar vremurile sunt proaste. Avem casa de cultură. Da, n-avem ulei, n-avem untură, stai, n-avem nici sală de fizicultură. Un, doi, educația fizică, mă rog. Avem cămin de sănătate. Da, nici cămașă n-am pe spate. Avem discoteci moderne. N-avem bani nici de taverne. Avem plăcăi. Și fete frumoase. N-avem timpuri păcătoase. Avem festivalul de muzică și folclor la Seleuș. Doar nu ai chef să mergem la culcuri. Mulțumesc că m-ați ascultat. Îți ajunge de lăudat? L-ați văzut cum e, nemulțumitul îi se ia darul. Adevărat este că e destul de rău, dar întotdeauna poate fi și mai rău. Știu, dar și mai bine. De aceea, până la o altă ocazie, cu bine, dragi boboci și dragi spectatori.